În discuțiile astea dintre suveraniști / manipulatori și oameni care mai și judecă, vedeți foarte des apelul la libertatea de exprimare și cenzură. Dom'le, dacă mă interzici pe mine este cenzură. Să știi că e vorba de libertate de exprimare. Au auzit chestia asta foarte des de la Sugaciu de Bobby D. Și aș vrea să explic diferențele dintre cele două. Iată cum funcționează lucrurile. Părerea mea este că apele române n-ar trebui să-mi interzică mie să folosesc apa din fântâna mea proprie pentru chestii de gospodărie. Versus, am eu un prieten care apele române a venit și i-a astupat fântâna. La mine este libertate de exprimare, că mi-am dat o părere despre o acțiune și în partea asta alta avem o manipulare jegoasă a lui Bobby D. Înțelegeți? Cam asta e diferența între părere și libertate de exprimare și manipulare. Că omul nu-și dă o părere, nu, omul aduce fapte care nu există, minte și manipulează. A avut un clip în care a prezentat ceva galerie de fotbal care scanda ceva și a pus titlul, domnule, că ia uite că Europa s-a săturat de imigranți. Observați diferența? Nu intră la libertatea de exprimare aici, la manipulare intră. Putem să discutăm aplicat pe genul ăsta de exemple 2 săptămâni de acum încolo. Să negi realitatea sau să interpretezi niște fapte cum îți dau ție mai bine versus o părere despre niște fapte, e o diferență. E ok să spui, mie mi se pare că în Ucraina nu este un război prea important sau ceva de genul ăsta. Versus, în Ucraina nu e război. Stai puțin, tati, stai că sunt două lucruri diferite. Atât. În 2 minute am explicat tot ce era de explicat pe tema asta și e ceva ce sugacii ăștia nu vor să accepte. Că libertatea de exprimare nu înseamnă să manipulezi. Libertatea de exprimare nu înseamnă să iei niște filmări, să le pui un alt subtitlu și să spui asta e din altă parte. La fel, sugaciul nostru preferat a luat un târg de ăsta de weekend, l-a pus și ia uitați ce se întâmplă în Europa de Vest. Da, erau foarte mulți oameni pentru că era un târg de weekend, când toată lumea e liberă. Da. Deci nu este o zi normală acolo, că dacă te duci acum într-o zi normală, vezi că e destul de liber și nu se plimbă imigranții așa de des pe stradă cum zici tu. Vezi? Deci e o manipulare versus o realitate. Aș vrea să lungesc clipul ăsta, să-l fac de 20 de minute sau nu știu ce, dar nu este mai mult de spus. Nu e mai mult de spus. Oamenii ăștia nu vor libertatea de exprimare, oamenii ăștia vor libertatea de a manipula. Și părerea mea și a multora este că chestiile astea ar trebui sancționate. Ok, că ai ratat un pic cu subiectul sau că ai dat pe lângă sau că n-aveai toate datele în momentul în care ai făcut un video. Chestia asta este de înțeles, ni se întâmplă tuturor. Dar între asta și a manipula mizerabil este o diferență. Și dacă o faci insistent și insistent, înseamnă că ai un scop. Și aici nu mai intrăm la mici greșeli sau mici erori sau ceva s-a întâmplat, nu, aici intrăm la intenție și în unele cazuri, sau nu știu, în cazul lui Bobby D, cred că vorbim de atentat la siguranța națională. Când manipulezi în continuu și ai un public atât de mare care pune bodul la prostiile astea. Ce ajung și cu TikTok. Când TikTok refuză să dea jos clipul și spune că nu e nicio problemă, ce acolo este sigla legionarilor sau zici, da, nu e nicio problemă, ce, se cântă cântece legionare. No. Citează imbecila aia din Minecraft, nu e nicio problemă. Problema este la tine că ai folosit cuvântul cu P. Cumva trebuie să tragem o linie. Trebuie să tragem o linie, pentru că dacă nu tragem linia asta, vom fi călcați în picioare de oamenii ăștia, să știți. Dacă nu ne apucăm să tragem linia între ce este libertatea de exprimare și ce este manipulare, vom fi călcați în picioare. Pur și simplu. Deci oamenii ăștia vor minți și vor manipula până când oamenii vor vota cu ce vor ei și atunci chiar vom avea probleme cu libertatea de exprimare. Mai voiam să spun ceva. Nu este nicio problemă să fii eurosceptic. Nu este nicio problemă să fii pro-rus. Sigur, putem să discutăm și pe tema asta. Dom'le, dacă e bine, dacă este Rusia un model bun de urmat, dacă Uniunea Europeană merge într-o direcție bună, sigur că da, putem să discutăm și pe tema asta. Absolut. Dar este o diferență mare între a fi pro-rus și eurosceptic și a manipula constant tot ceea ce spui ca să-ți faci narativa. Dar vedeți voi, aici e problema, că oamenii ăștia nu pot. Nu se bazează pe ceva concret, că n-au cum să spună Rusia este foarte tare. Nu pot și de aceea ajung la manipulări din astea mizerabile. Că nu poate să spună, nu știu, vreo invenție sau, nu știu, cineva care trăiește bine în Rusia în afară de ăia care trăiesc în cele 2-3 orașe mari. Că după ce ieși din orașele alea, ăia n-au asfalt. Dacă văd asfaltul, mănâncă. Asta este și de aceea nu poate să vină să spună că, domne, e bine în Rusia. Nu se duce nimeni să-și facă vacanța în Rusia. Nu-mi dau seama de ce.
Nu a emigrat nimeni să muncească în Rusia, de bine ce să trăiește. Toți suveraniștii sunt la muncă în vest, în Uniunea Europeană. Nu vedeți o disonanță cognitivă între astea două? Adică în jurul Uniunea Europeană, dar muncești acolo, lauzi Rusia, dar nu te duci acolo vreodată în vacanță. E ceva în regulă aici. Dacă v-a plăcut ce ați auzit, dați un like, un share, un subscribe și dați mai departe la prietenii voștri.